să avem încă o dată o evaluare a digurilor. Toate lacurile astea artificiale care le avem la noi în Republică, prin intermediul și serviciilor dumneavoastră, dar și situații excepționale, să fie făcut acum o inventariere, luând în considerație că prognozele care ne așteaptă în privința ploilor, este ok în privința râurilor, că nu prezintă niciun pericol acum. Și atunci s-ar întâmpla, din câte am înțeles eu, că nu este în principiu motivul care a generat aceste probleme natura. Este o atitudine, înseamnă că digul nu a fost construit după toate cerințele și exigențele la acest lac. Deci ar fi bine să avem o evaluare acum în toate localitățile, acolo unde există lacuri artificiale, care este situația acestor diguri. Fiindcă se primește că ele pot ceda chiar și că nu sunt ploi până la urmă și atunci noi ne trezim cu, punem casele sub pericol chiar și când natura este blândă cu noi.